Iubirea asta poate îmbrăca foarte multe forme. Cred că doar trebuie să o acceptăm în viața noastră. Poate fi iubirea de sine, iubirea pentru ceilalți, iubirea de la partener, iubirea părintească. E atât de diferită, dar atât de frumoasă, doar trebuie să fim pregătiți să o acceptăm. Și să o recunoaștem și să-i dăm voie, să-i dăm voie să intre în viața noastră. Nu cred că trebuie să fim puternice cu orice scop, știi? Adică, pentru ce? Să dovedim cui că suntem puternice. Suntem oameni, suntem ființe cu bune și cu rele, cu slăbiciuni. Nu, eu nu văd viața asta ca pe o competiție, sub nicio formă. Și când o să înțelegem asta, că nu suntem într-un concurs cu nimeni, cred că lucrurile devin mai simple. Bună și bine ai venit la Imaginium! Pe invitata mea de astăzi o cunosc de aproximativ 20 de ani și mă bucur din toată inima să o am aici alături de mine astăzi. O să vă fac așa o mică introducere, chiar dacă nu are nevoie. A terminat ASEE-ul, în 1998 a câștigat un concurs prestigios de frumusețe Elite Model Look. A fost și este prezentatoare TV la diferite posturi de televiziune. Este antreprenoare, este influencer, este mamă a 6 copii. Dacă ar trebui să o caracterizez pe Anca Sână Serea în câteva cuvinte, acelea ar fi frumusețe, feminitate, dăruire, iubire, perseverență, muncă, construcție, familie. Anca, bine ai venit! Vai, bine te-am găsit, Ana. M-a emoționat teribil de mult și îți mulțumesc pentru invitație. Și atunci când mi-ai propus, am acceptat cu sufletul deschis. Îți mulțumesc încă o dată și adevărat, cred că ne leagă o prietenie de mai bine de 20 de ani, dacă nu mă înșel. Uitându-mă puțin de unde am plecat și unde am ajuns, tot parcursul acesta, tu ți-ai imaginat că o să fii întotdeauna în lumina reflectoarelor? Cum s-a întâmplat? Nu, sub nicio formă. Și sinceră să fiu cu tine, pentru că suntem între prieteni, nici acum nu conștientizez lucrul acesta, pentru că mi se pare că am avut foarte mult noroc și nu a fost ceva ce mi-am dorit. Este ceva pentru care am muncit foarte, foarte mult, însă cred că locul unde sunt acum se potrivește cu, să zicem așa, cu personalitatea mea, dar nu neapărat cu ce mi-am imaginat eu, pentru că pentru cei care ne privesc acum, eu mi-am dorit întotdeauna să fiu învățătoare. Compunerile mele de la școală erau legate toate despre acest lucru. Dacă colegele mele își imaginau că vor fi stewardeze, să zic că nici nu mai știu, avocate sau cântărețe, eu îmi doream să fiu învățătoare. Și cumva lucrul acesta s-a întâmplat prin faptul că am foarte mulți copii acasă și îmi dedic o mare parte din timpul meu și toată existența mi-o dedic lor. Dar cumva lucrurile se întâmplă cu un scop în viață, sunt convinsă. Cum ai ajuns să studiezi ASEE-ul totuși? Ți-ai dorit să fii ajuns să studiez, da, așa este. Am ajuns să studiez ASEE-ul pentru că am fost sprijinită și, mai bine spus, împinsă de la spate de Filip. A zis, de fapt, în momentul acela intrasem la 2 universități și el mi-a zis, eu te sfătuiesc să o alegi pe aceasta. Într-adevăr, e mai complicată pentru că eu nu eram foarte bună la matematică, nici la contabilitate, eu absolvisem română-engleză. Și, într-adevăr, a fost cu multe provocări. Aș fi văzut ceva mai, nu știu, UNEATC sau jurnalism, nu mi s-a potrivit, sau așa este, străine. Sau... chiar nu mi s-a potrivit și de aceea a fost și, să zic așa, un pic complicat, dar nu m-am lăsat, am dus, am făcut și un master chiar. Eu am terminat management în administrație publică, nu am profesat niciodată, dar este un domeniu interesant. Dar cred că îți folosește la antreprenoriat. Da, știu că în mare parte, ai... da. Da. Să știi că eu nu sunt o fire chiar atât de pragmatică, știi? Și tot ce presupune cifre, studiul de ăsta exact, nu mi se potrivește musai, dar
toată viața este făcută să învățăm și să nu renunțăm. Și că eu am terminat contabilitate. Da. Păi de-aia spun că, mă rog, am făcut multă contabilitate și matematică financiară. Auzi, în 1998, mai țin minte când ai câștigat Elite Model Lux, care era unul dintre cele mai mari concursuri. Cred că cel mai mare, cel mai mare era. Și cine îl câștiga chiar avea posibilitatea să facă carieră internațională. Da. Și tu ai ales... Eu am ales familia. Eu am ales familia pentru că tocmai pe vremea aceea, să le povestim un pic, modeling-ul era oricum văzut și considerat altceva decât este, din păcate, în ziua de astăzi. Nu generalizăm, dar cred că noi două am prins o altă perioadă. Am fost și înconjurată de, cel puțin eu, de lume foarte serioasă și implicată în acest proces. Deși era foarte serioasă lumea, mie nu mi s-a potrivit întru totul. Începusem să călătoresc foarte mult, aveam multe joburi în străinătate și în România chiar, dar nefiind ceva ce-mi doream și de care mă legam trup și suflet, am întâlnit Marea Dragoste, l-am făcut pe David, mi-am continuat studiile și cumva am început să cochetez cu televiziunea prin intermediul Andrei Marin. I-am adus în urma unui casting, am câștigat, un rol în emisiunea ei, împreună cu alte 3 domnișoare. Eram îngerul surprizelor și făceam multe cazuri umanitare. Nu am rămas foarte mult acolo, mă rog, Ceea ce faci acum. Da, te știu, te implici. Da, mă implic pentru că mă hrănește foarte, foarte mult sufletește. Da, lucrurile s-au întâmplat și s-au legat într-un mod, cred că firesc și natural, chiar dacă viața nu a fost întotdeauna una simplă și ușoară, am învățat cumva să trec mai departe și să văd partea plină a paharului. Ți-ai urmărit intuiția? Da, am ascultat-o întotdeauna, da. Intuiția joacă un rol important în viața mea și vă sfătuiesc și pe voi să vă urmați. Știi că e intuiția și nu e mintea. Pentru că eu structural sunt altfel construită. Mulțumesc frumos pentru ce ai. Ce să zic, îți spun sincer, cele mai bune decizii le-am luat cu sufletul și nu cu inima deschisă. Adică întotdeauna am ales ce am simțit și mai puțin, chiar dacă partea asta critică, analitică, o avem cu toții și o antrenăm și joacă un rol important în viața noastră, eu cele mai bune decizii le-am luat cu inima. Și nu am regretat niciodată. Nu prea am regrete, în general, așa. Ți-ai dorit întotdeauna o familie numeroasă? O, da, categoric. Să știi că încă lucrăm și la al 7-lea copil. Uite, spun asta în premieră acum. Soțul meu își mai dorește foarte mult, adică își mai dorește un copil și cei mici, și Moise și Leia. Serios? Da. Își mai doresc. Eu nu sunt chiar pregătită pentru că am o vârstă, dar da, mi-am dorit întotdeauna și mi-am imaginat și cum nimic nu este întâmplător în viața asta, pot să spun că lucrurile s-au întâmplat și suntem sănătoși, în primul rând, și fericiți și deși o zi nu este lipsită de provocări Exact asta vreau să întreb, știi? Mă gândeam așa, de fiecare dată când apare un copil, da. Știi, la tine, da. Cum reușești să faci... Timpul tău, tu cu tine, este din ce în ce mai scurt. Sunt din ce în ce mai multe provocări și responsabilități. Categoric, da. Cum reușești să gestionezi? Și întotdeauna ești zen. Da. De câte ori ne întâlnim, râdem, povestim, vorbim. Da. Deci e ușor pentru mine care am o fată. Da, mare și frumoasă. Mare și frumoasă. Păi, lucrurile astea cumva așa se antrenează zi de zi și se învață și aș putea să spunem că nu suntem pe deplin pregătiți niciodată, 100%, însă în cazul copiilor, viața mea migrează în jurul lor și întreaga mea existență, eu nu mă văd fără ei și chiar nu vreau să mă emoționez.
Dar pe mine copiii m-au ajutat enorm să devin omul care, și femeia mai ales, care sunt astăzi, și de la ei preiau toată energia și toată bucuria și toată aprecierea asta pentru tot ce se întâmplă în fiecare zi. Și repet, chiar dacă nu e o viață simplă și presupune foarte mult efort, în primul rând fizic, pentru că am avut o perioadă în care am dormit foarte puține ore, apropo de grija pentru mine, mă neglijam de cele mai multe ori. După ce am trecut de 40 de ani, am reconsiderat totul, din păcate în urma unor probleme de sănătate. Le-am luat ca pe niște, le-am primit de fapt ca pe niște lecții, scumpe într-adevăr, dar am încercat să, nici nu știu cum să spun, să mă prețuiesc mai mult, să fac o prioritate din a avea grijă de mine, să dorm mai bine și mai calitativ, să mănânc mai bine, să mă odihnesc, să încep să mai spun nu. Aici e o mică problemă, pentru că niciodată nu spun nu, dar așa sunt eu, nu știu, îmi place să cred că sunt un om bun și până la urmă, dacă eu sunt bine cu mine la sfârșitul unei zile, indiferent de ce presupune asta, cred că e cel mai important. Cum reușești să ții echilibru între toate? Familie, relație, muncă, mai ales că ceea ce faci necesită o atenție constantă și continuă, creativitate, că e vorba de copii, de munca ta, da, de relație. Am învățat să fiu organizată, în primul rând. Am un program destul de riguros, poate pentru unii. Nu am fost niciodată o fire comodă, destul de ambițioasă și, în general, ce îmi propun, de atenție, nu-mi propun nimic niciodată foarte măreț, dar mi se întâmplă. Muncesc foarte mult și copiii îmi vin de cele mai multe ori în întâmpinare, ei mă simt și mă cunosc foarte bine și chestia asta este reciprocă și asta este viața mea, știi, dacă pentru unii este aproape imposibil de dus, pentru mine e normalitate și să știi că este una dintre cele mai, întrebări frecvente pe care le primesc, e legată de chestia asta. Măi, cum e viața cu 6 copii și cum te descurci, cum vă descurcați? Gândește-te că eu am multe momente din viață când sunt singură cu ei, pentru că Adi călătorește foarte mult, mama mea mă ajută, dar nu, mă rog, are și ea o vârstă și din păcate nu mai poate să fie chiar atât de activă pe cât și-ar dori ea, draga de ea, dar mai e o vorbă, știi, din popor, nevoia te învață și până la urmă, când am hotărât să-i avem, știam ce înseamnă asta și eu sunt o mamă, mă rog, implicată, îmi doresc să fiu implicată și dedicată și ei sunt niște copii care merită și în primul rând am învățat să le dau calmul meu, să le dau toată dragostea din lume, să nu le impun nimic. Sunt niște copii care sunt respectați și ajutați în general să facă cam tot ce își doresc și încerc în fiecare zi să le dau câte o valoare așa și câte un principiu de ăsta foarte simplu, de la care noi cred că din păcate ne îndepărtăm ușor ca societate și ca oameni și vreau să trăim liniștit, cred că asta e cel mai important. Care sunt acele valori pe care tu le insufli și după care ți-ai ghidat și tu viața? Păi, în primul rând, credință. Multă credință, chiar dacă nu mergem la biserică des, să nu vă gândiți că merg foarte des, deși mi-aș dori. Credință, bucuria lucrurilor simple, dragoste infinită și cam atât. Și o liniște, așa, pentru că lucrurile... Noi suntem niște exemple pentru ei, chiar dacă adică nu-mi doresc să fiu, pentru că nu le sunt superioare din niciun punct de vedere, dar crescând cu noi și alături de noi, ei preiau de la noi părinții multe lucruri. Da. Din păcate. Sau din fericire, nu știu. Sau din fericire, sau depinde. Din fericire, da. Depinde. Tot vorbind de care este rolul unei femei într-o relație? O complicată întrebare. Astăzi. Măi, nu știu dacă am descoperit, să știi. Eu pot să spun în cazul meu, am lăsat foarte mult de la mine și cred că las foarte mult de la mine în relația pe care o avem.
Dacă la început, noi suntem, stai să mă gândesc, de 8 aproape... Nu, de 8 ani suntem de 8 ani căsătoriți, dar împreună suntem de 13 ani. Okay. Da. Nu știu dacă e mult sau puțin, pentru mine e mult, pentru că nu mi-aș fi imaginat niciodată că o să ajungem la acești ani. Cred că am fost norocoși. Norocul are un rol mare în viața mea. Nu știu dacă mi-l fac singură sau... Eu cred că muncești mult. Da, muncesc mult pentru el. Noi suntem foarte diferiți structural, eu și Adi, și am știut asta de la început și am acceptat asta. El a venit în viața noastră într-un moment foarte delicat și a contat foarte mult că cei mici, David și Sara, l-au primit cu brațele deschise. Pentru mine a fost foarte important și cred că ne-a cucerit cu faptul că era altceva. Era altceva, pur și simplu era altceva decât aveam eu în viață, am avut eu în viață până la momentul respectiv. Și așa, cu bucuria pentru viață, cu faptul că el cânta și cântă în continuare, cu faptul că tot timpul ne surprindea cu câte ceva plăcut de cele mai multe ori. Iată că am ajuns să construim o familie frumoasă și, deși, repet, că suntem foarte, foarte, foarte diferiți, reușim să ne completăm foarte bine. Dacă ar fi fost și el alături de mine aici, ar fi spus că sunt dezorganizată, că sunt foarte puternică, că spun multe, că fac mai puține, dar mă rog. Am eu o vorbă, ești organizată în haosul tău. Da, sunt organizată în haosul meu, dar reușim să ne completăm foarte mult și el cumva e un motoraș alături de cele 6 motoare mai mari și are și el o contribuție la ceea ce sunt în ziua de astăzi, categoric. Deci ai știut ce-ți dorești de la o relație sau ai aflat pe parcurs? Nu, aș minți să spun, aș fi ipocrită să zic că am știut de la început. Nu, în general am învățat să iau lucrurile cum vin, așa. Și de cele mai multe ori, dacă îmi permiteți, nici nu vă sfătuiesc cred că e bine să le primim, să le acceptăm și să ne gândim de ce au venit în momentul respectiv în viața noastră. Dar noi, oamenii, avem tendința să fim foarte critici, să ne gândim și să ne și învinovățim. Mie mi-a luat foarte mulți ani să nu mai fac chestia asta, să nu mi-asum vina pentru toate lucrurile care se întâmplau negative în viața mea, în viața noastră. Și mi-am dat seama, foarte iarăși important este să nu ne legăm existența de a unei altei persoane în viața asta. Adică viața noastră trebuie să fie bună și echilibrată noi cu noi, în primul rând. Și dacă ea e bună și liniștită, cu siguranță ne găsim... Totul în jurul nostru. Da. Pare greu și complicat, dar... După cum am spus, cred că lucrurile nu sunt întâmplătoare, cu siguranță. Cât de importantă a fost comunicarea la voi în relație? Crezi că este important să conștientizezi nevoile tale, să le comunici celuilalt? Da, categoric. Și cred că, dincolo de ce ai spus tu, e foarte important să fim sinceri. E foarte important. Maturitatea asta într-o relație, până la urmă, asta presupune. Să fim sinceri, să fim deschiși într-o comunicare, spre o comunicare bună. Noi am trecut foarte multe etape și nu unele foarte simple. Eu eram foarte geloasă la începutul relației, el călătorea și călătorește foarte mult și în prezent. Dacă înainte era teribil de greu să suport, 7 zile de despărțire, acum vă spun sincer, mamă, sunt foarte fericită când pleacă de acasă și să vă spun de ce, poate părea ciudat, dar am învățat că 2 oameni care se iubesc dincolo de orice distanță și dincolo de timp. Și dacă simți că e alături de tine și când e plecat, asta e cel mai important lucru, indiferent de ce spun alții, indiferent de ce scenarii îți faci tu. Până la urmă contează și faptul că el întreține cumva relația asta, și eu și el. Și cred că am devenit un pic mai deschisă și mai asumată și mai înțeleaptă și mai matură, pentru că înainte mă luam, sincer, de orice, mă legam de orice detaliu, absolut neimportant.
vai, de ce n-ai răspuns la telefon atunci, vai, de ce nu m-ai sunat imediat cum ai văzut apelul ta de la mine, dar nu, mi-am dat seama că sunt niște nesiguranțe ale tale? Da, și nesiguranțe ale mele și niște detalii care nu contează până la urmă, adică e important. Dincolo de lucrul ăsta, e important cum te face să simți, ce te face să simți, ce construiești împreună, cum construiți împreună, dacă lucrurile evoluează în aceeași direcție, dacă, pot fi foarte multe. Dar, în general, sunt lucruri simple pentru noi și pentru mine. Și nu mă mai leg de niște acțiuni, de exemplu, cum legam înainte și stăteam și le disecam și le analizam și le răstălmăceam în defavoarea mea și în defavoarea noastră și reproșam foarte mult. Nu te gândi că nu venea și din partea lui, adică e o chestie de ambele părți. Da. Dar, măi, lucrurile trebuie să fie simple, adică dacă ne iubim și trecem împreună prin multe. Dacă nu te iubești, n-are rost să muncești și să rămâi în relația aia. Ce înseamnă să te simți în siguranță lângă bărbatul de lângă tine? Astăzi? Da. Că răspunsurile ar fi diferite. Că e foarte diferite. De fapt, poți să-mi spui ce însemna tinerețe și ce înseamnă acum. Păi, în tinerețe, dacă nu, spun că eu aveam problema asta cu comunicarea. Era un pic așa diferită și pentru mine și pentru el. Mă deranja foarte mult faptul că nu-mi răspundea la telefon sau nu-i se păreau lui niște momente importante așa, de marcat în viața noastră. Iar acum ce înseamnă să fiu în siguranță? Păi înseamnă să știu că indiferent de ce va fi, el va fi alături de mine și eu alături de el. Ce v-a sudat cel mai mult relația? Ce v-a adus cel mai aproape? Nu știu, e complicat. Cred că suntem suma tot ceea ce am trăit și am învățat împreună. Clar că și venirea pe lumea copiilor a contat foarte mult. Faptul că el este un tată destul de implicat, dar nu cum ar crede toată lumea, că nu face teme și nu are foarte multe activități cu ei, dar simt în momentele la care sunt rare, simt că îi iubește foarte mult și, ba mai mult, îi adoră chiar. Și noi avem așa tot felul de tradiții, să zicem, pe care le respectăm cu sfințenie. Ne-am format așa niște rutine peste care nu trecem, cum e masa în familie, măcar o dată pe zi. Zilele, e mai mult, e foarte des plecat în weekend și nu se întâmplă când noi suntem liberi și nu mergem la școală sau eu nu am joburi, să petrecem împreună, încercăm să recuperăm pe cât se poate. Apoi vacanțele și de cuplu, pentru că e important să le avem, dar și pe cele pe care le facem cu copiii. Tocmai ne-am întors dintr-una. Încercăm să petrecem cât mai mult timp cu toții și separat și cu copiii. Și atunci când este acasă, îl vedem că este prezent, pentru că poți să fii acasă și să fii departe cu gândul. Dar eu îi asum lui un merit foarte mare și acela este că a evoluat foarte mult pe toate planurile, și eu și el, dar el mai mult. Și e clar că s-a întâmplat mânat de iubire, cu siguranță. Chiar dacă este diferită. Chiar dacă este diferită, știi? Cum ai putea defini iubirea? Ai vorbit foarte mult de iubire. De când am... Cred că e diferită față de... Adică e diferită și pentru mine și pentru cei care ne privesc. Pentru tine? Păi pentru mine e strâns legată de emoție, de amintiri frumoase, de ceea ce trăiesc în prezent, de siguranță, de ce nu, de grijă și cam atât. Crezi că poți iubi la orice vârstă? Cu siguranță, da. Cu siguranță. Și iubirea asta poate îmbrăca foarte multe forme. Cred că doar trebuie să o acceptăm în viața noastră. Poate fi iubirea de sine, iubirea pentru ceilalți, iubirea de la partener, iubirea părintească. E atât de diferită, dar atât de frumoasă, doar trebuie să fim pregătiți să o acceptăm. Și să o recunoaștem și să-i dăm voie, să-i dăm voie să intre în viața noastră
tu ești foarte informat așa cu tot ce se întâmplă. Nu știu ce să zic. Citești multă psihologie? Nu. Ai făcut terapie? Sau... Nu. Au fost momente în viața noastră când am încercat să lucrăm cu cineva, dar nu am fost, din păcate, chiar pe aceeași lungime de undă. Ce să spun, aș fi deschisă. Eu am o problemă legată de zbor, nu știu dacă ți-am povestit vreodată. Am încetat să mai zbor cu avionul, chiar o perioadă îndelungată, 10 ani de zile. Să mergi la cine, cineva. Da, 10 ani de zile, să știi că am încercat cam tot felul de soiuri de terapie și nu a funcționat. Și tot nu reușești. Asta este cea mai arzătoare dorință a lui Adrian, faptul că nu putem să mergem în vacanțe în niște destinații mai îndepărtate. Exotice. Da, și el și-ar dori, eu nu-mi doresc, am învățat să fiu fericită și aici. Da, e un domeniu foarte interesant și de ce nu de acceptat în viața noastră, pentru că cred că ne-ar ajuta enorm în autocunoaștere și în dezvoltare, dar never say never, știi? Cum ai defini femeia în ziua de astăzi, în dinamica asta socială care se schimbă? Foarte complicat. Foarte complicat. E clar că noi structural suntem niște ființe superioare. Să nu se supere domnii care ne ascultă și care sunt în preajma noastră. Și cred că și tu ești de acord cu afirmația mea. În primul rând, datorită faptului că suntem mame și suntem dătătoare de viață, cred că asta este, fără doar și poate, cea mai mare binecuvântare. Și apoi, prin faptul că suntem ființe delicate, ființe elegante, mame, prietene, avem foarte multe roluri. Foarte puternice. Asta mă face să spun că suntem superioare din toate punctele de vedere și, din păcate, rolul nostru în ziua de astăzi, avem tendința așa să ne masculinizăm foarte mult, ceea ce nu mi se pare neapărat un lucru foarte bun, nu știu dacă e impus de societate sau de noi, dar eu simt că în urma evenimentelor nefericite întâmplate în ultimii ani, care trebuie să ne învețe și pe noi ceva, cred că cumva o să revenim așa la lucrurile de la început. Cred că este o confuzie între feminitate și feminism. Da, cu siguranță, foarte mare. Cu siguranță foarte mare. Care a creat și un dezechilibru. Da, din păcate aș spune, da. Cred că da, dar... Care ar fi, din punctul tău de vedere, diferența dintre feminism și feminitate? Păi, feminitatea trebuie să vină natural, pentru că ea este naturală și... asta e, suntem femei pe pământul ăsta, iar feminismul este o mișcare creată tocmai pentru a câștiga niște lucruri în viață, pentru a dobândi alte roluri față de cele pe care le avem în mod firesc în societate. Și faptul că devenim destul de competitive și de angrenate în multe angajamente și în multe alte roluri, nu știu cât de mult ne ajută. Dar dacă noi suntem fericite, putem să facem multe lucruri. Dar nu știu, eu o văd ca pe un soi de competiție, așa, ceea ce nu este sănătoasă neapărat. Pentru noi nu, cred. Pentru mine nu. Pentru mine nu știu. Pentru ceilalți, până la urmă, cred că fiecare decide ce îi se potrivește. Și sau putem să spunem, adică să nu știu, sunt etape în viața noastră, sunt momente, cred că la tinerețe este o altă dinamică. Mie mi se pare că după 40 de ani m-am schimbat foarte mult și după cum ți-am spus când am intrat în locația în care ne aflăm aici, am spus, spune tu ce am afirmat. Te-ai bucurat de liniște. Da, m-am bucurat de liniște. Deci chiar am devenit omul, și asta mi s-a întâmplat după 40 de ani, care să
să se bucure și să accepte fiecare moment așa cum este el și să nu mai îmi doresc. Cred că e o problemă generală acum că ne dorim multe lucruri care nu sunt pentru noi. Ne dorim și lucruri materiale și lucruri... Poate că social media prezintă o imagine și este... și toată rapiditatea cu care se întâmplă lucrurile și... Da, dar nu știu cât e de bine să dăm vina pe ceilalți, știi? E bine să înțelegem și să știm exact ce vrem. Eu așa cred. Adică și asta este un alt noroc, știi? Să știi ce vrei. Chiar dacă e bine sau nu, dar trebuie să simți. Întotdeauna? În general, da. În general, știu da. Care e scopul vieții tale? Scopul nu știu dacă mi l-am aflat nici acum. Nu. Misiunea a venit și am construit pentru ea și construiesc zi de zi, așa. Misiunea mea cea mai importantă și principală este să-i fac pe cei mici mari și să devină niște omuleți buni și sănătoși și fericiți și atunci o să știu că misiunea mea e îndeplinită. Clar că nu știu cât de bine e, viața mea existența mea e legată de a lor. Dar mi-am asumat lucrul acesta. Ești un bun ascultător? În ultima perioadă, da. Îi asculți? Îi auzi? Da, categoric. Și când ieșim cu prietenii, să știi că uneori mă întreabă, dar ești ok, dar de ce nu ești și tu mai, să zicem, mai extrovertă sau, nu știu, mai vorbăreață sau a început să-mi placă mai mult să ascult decât să vorbesc. Și asta s-a schimbat tot în ultimii ani și să-mi conserv energia foarte mult și să apreciez. Să o apreciez și să-mi apreciez liniștea pe care eu mi-o induc. De-a lungul vremii ai avut multe dezamăgiri din partea oamenilor? Să știi că nu m-am gândit foarte mult la lucrul ăsta. Pot să spun că am avut prieteni pe care nu-i mai am în viața mea și pe care i-am considerat multă vreme persoane importante în viața mea, dar mi-am dat seama că poate și eu am greșit, poate și ei au greșit. Nu știu dacă au fost dezamăgiri. Nu m-am gândit. Încerc să nu mă gândesc foarte mult la ce s-a întâmplat în trecut și să mă bucur de ce trăiesc astăzi și de cum va fi în viitor. De prezent și să construiești viitorul. Da, că nu ne ajută foarte mult. Mai degrabă au fost niște lecții pe care le-am învățat și... Cum reușești să rămâi în acest pozitivism? Și de câte ori ne întâlnim noi? Da. Fine, și eu sunt pozitivă, dar tu cum faci? Chiar. Deci nu știu ce să zic, habar n-am. Cum te încarci? Cum îți încarci bateriile? Păi eu cu mine, să știi. Am învățat să-mi pun limite pe care nu le puneam înainte. Am învățat să mă odihnesc, pentru că lipsa somnului, în cazul meu, îmi dăuna foarte mult, pentru că eram pur și simplu lipsită de energie și eram lipsită de energie. Am învățat să mă bucur mai mult, să prețuiesc mai mult lucrurile astea simple, banale, aș putea să spun. Mult timp îmi puneam tot felul de presiuni și tot felul de scopuri și tot felul de proiecte pe care vreau să să se întâmple, știi? Îmi făceam tot felul de planuri, ți-am spus că sunt destul de organizată și dacă nu se petreceau exact așa cum doream, mă sabotam singură, mă criticam foarte mult singură și mi-am dat seama că nu mai trebuie să fiu atât de dură cu mine. Cum crezi că o femeie poate să fie și puternică fără să-și piardă feminitatea? Să fie puternică fără să-și piardă? Păi cred că trebuie să ne cunoaștem limitele în primul rând, să ne cunoaștem cât putem să ducem și ce putem să ducem și să alegem întotdeauna ce ni se potrivește, dacă știm ce ni se potrivește. Și chestia asta cu a fi puternic, indiferent de moment, nu știu dacă e tocmai foarte corect. Cred că frumusețea noastră ca femei e și legată de partea asta vulnerabilă. Asta nu înseamnă că trebuie să plângem toată ziua, nu că ar fi ceva rău.
Dar faptul că putem să ne, nu știu, să ne exprimăm emoțiile în mod direct și în mod cinstit, sincer, nu știu dacă aș lua-o ca a fi ceva vulnerabil. Până la urmă suntem sinceri cu noi și chiar și atunci, în momentele în care nu mai putem sau simțim că nu am făcut o alegere bună, e important să o comunicăm și celorlalți. Femeile, slavă Domnului, dețin niște funcții foarte importante și în companii, și în, nu știu, zi de zi. Și sunt momente în care fie alegem să ne înconjurăm de oamenii potriviți și de cercul potrivit, care oricum ne iubește și ne susține indiferent de orice, și cu greșeli, și cu bune, și cu rele. Și cred că e foarte important să fii sincer cu tine și în momentul în care nu mai poți să le comunici și celorlalți. Nu cred că trebuie să fim puternice cu orice scop, știi? Adică, pentru ce? Cui? Să dovedim cui că suntem puternice. Suntem oameni, suntem ființe cu bune și cu rele, cu slăbiciuni. Nu, eu nu văd viața asta ca pe o competiție, sub nicio formă. Și când o să înțelegem asta, că nu suntem într-un concurs cu nimeni, cred că lucrurile devin mai simple. Așa este. Și eu am fost în competiție cu mine și încerc adică sunt zile în care, nu știu, îmi fixez 11.000 de task-uri și după aia seara când pun capul pe pare mă gândesc că aia n-am făcut, oare de ce n-am făcut, am promis lui că așa, trebuia să fac aia, trebuia să fac... E 1 noaptea, de ce mă mai gândesc la asta? Mâine va fi o nouă zi, slavă Domnului să vină. Poate fi o gândire simplistă pentru unii, dar, nu știu. Dar eu așa sunt. Eliberatoare. Da. Dintr-o comoditate, nici nu știu de unde vine. Ce crezi că n-ar trebui să lipsească din educația unei femei astăzi? De exemplu, din educația fetelor tale. Măi, să știi că eu cu fetele sunt mai dură. Nu știu dacă și tu ca ta, dar pot să fac o comparație între cum sunt mamă de băiat și mamă de fată. Ceea ce nu e neapărat foarte corect față de ele, dar pentru că și eu am fost crescută de mama mea, eu mai am un frate tot așa, iată că și eu aplic din fericire cam aceleași lucruri. Eu le spun reguli de bun simț, de care cred că cu toții ar trebui să ținem cont. În primul rând, cei 15 ani de acasă. 15, nu sunt 7, da. La tine sunt 15. La mine sunt poate și mai mult, așa. Păi, educația începe din sânul familiei, clar, fără doar și poate. Climatul contează enorm. Fie că suntem mame singure sau nu, mama are un rol foarte, foarte important în viața fetelor, mai ales în viața fetelor. Ele trebuie să preia tot ce este mai bun la mama lor și să încerce să-și aleagă și să-și găsească calea potrivită, fără doar și poate. Școala, iarăși, are un rol esențial în dezvoltarea lor. Cercul de prieteni, lectura, de ce nu, pasiunile, să-și le găsească și să-și le hrănească, să le întrețină. Cam atât. Lucruri simple, aș putea să spun. Dar mai poți să completezi tu. De ce nu? O să mă gândesc. Da. Consider că ai reușit în viață? Uitându-te așa în... Ce înseamnă reușita pentru tine? Consider că am viața pe care nu mi-am imaginat-o niciodată și pe care Dumnezeu mi-a dat-o și de care mă bucur în fiecare zi. Și faptul că mă trezesc dimineața mulțumită și fericită în cele mai multe zile ale mele, consider că da. Consider că am o viață bună, că avem o viață bună. Da, suntem foarte norocoase. Și împlinită. Chiar sunt o femeie împlinită. Anca, mulțumesc. Cu drag, întotdeauna. De prezență. Chiar a fost o discuție între prieteni, așa. Da, chiar a fost. Cred că
ne intersectăm mereu la toate evenimentele posibile și imposibile și tot timpul suntem pe fugă. Da, din păcate, ar trebui să ne mai domolim. Uite, poate cu ocazia asta mai ieșim și la o cafea. Da, drag. Și chiar eram curioasă să văd ce ai mai făcut. Nu multe lucruri, în afară multe de ce vedem puține. pe Instagram sau din... Da, Și îți mulțumesc cu mare prezență. drag, oricând. A fost o discuție foarte pozitivă Da. și foarte constructivă Mulțumesc. și eu mi-aș dori ca tot să fim din ce în ce mai Da, go with the flow. da, știi? mai Să- liniștiți, Da, să ne cumva. bucurăm de ce suntem și de ce avem. Da, chiar așa ar trebui și le mulțumim și celor care au ales să ne privească. Da. Pentru un multe- sfat pentru pentru doamne, pentru tinere, pentru... Nu sfat, nu știu. Aș putea să spun că ce am învățat eu în ultima perioadă este să am mai multă grijă de mine. Atât, nimic mai mult. Să învățăm să ne prețuim mai mult. Pentru că suntem buni, suntem frumoși și suntem unici. Și asta ne face special, că suntem unici. În primul și în Autentici. primul rând suntem unici. Da, cred că uităm asta și vrem să fim ca ceilalți câteodată, poate. Mă uit așa în jurul meu. Da. Și să ne găsim modele bune, exemple de urmat. Iarăși e o problemă a generațiilor actuale. Că nu mai au modele, din păcate. Așa este. Așa este. Mulțumesc, Anca. Cu mare drag, întotdeauna. Mulțumesc că ne-ați urmărit. Aștept comentariile voastre și ne vedem data viitoare la Imagine You.